Bună tuturor, sunt Horia Vârlan și împreună cu micul meu prieten, aparatul Moulinex Fresh Express, care rade și feliază într-o secundă, voi prepara pentru dumneavoastră un gratin de guli, pentru care am nevoie de guli, bineînțeles, ceapă verde, un sos olandez care l-am preparat dintr-un pachet de unt, 4 gălbenușuri de ouă, un pic de zeamă de lămâie, apă, sare și piper alb, 2-3 felii de bacon și pătrunjel pe care am să-l toc. Trebuie să pun o oală cu apă, cu sare la încălzit, iar când ea clocotește, voi opări feliile de gulie. Acum gulia am să o tai în 4 folosind cuțitul și apoi, împreună cu prietenul meu, aparatul Moulinex Fresh Express, voi felia aceste bucăți de guli. După cum vedeți, are 5 accesorii care folosesc la următoarele operații. Acestea două folosesc la răzuit legume în general. Poate să fie și o fel de brânză mai tare. Apoi acesta galben folosește special la ras parmezan sau pecorino. Celelalte două sunt folosite pentru a felia legume, ca și cazul nostru, guliile. Foarte simplu se introduce acest accesoriu și apoi guliile pe deasupra. Am pus o farfurie de desubt și felile de gulie ies foarte ușor. Aici am apa clocotită și introduc guliile. Le voi opări 2 minute. Luăm ceapa verde și o tocăm mărunt. Ceapa verde este cea care dă parfum și tinerețe acestui preparat. Guliile sunt înmuiate și le pun într-un vas cu apă și gheață pentru a stopa fierberea și a le răcori puțin. Bun. Le amestec ușor, le voi scoate într-o farfurie ca să se mai scurgă. Acum așezăm guliile în farfurie, adăugând și ceapă, sosul olandez pe care l-am preparat puțin mai devreme și încă este cald. Îl torn deasupra. Și acum este momentul să introduc preparatul la cuptor. În continuare voi sota baconul. Baconul am să-l tai felii subțiri. Voi adăuga o picătură, 2 de ulei. Nu e necesar foarte mult pentru că baconul este gras. Pătrunjelul îl mărunțesc. Am urmărit bine baconul. Voi pune frumos aici, în acest vas. Adaug pătrunjelul și le amestec frumos. Cuptorul mă anunță că este gata preparatul nostru. Și acum deasupra o să pun baconul crocant cu pătrunjel. Micul meu prieten, aparatul Moulinex Fresh Express, m-a ajutat să prepar acest gratin de guli.